Nu, Carol, nu? Ce tehnică Petrica mâncați așa. Curule, ce curule? Gipi! S-a mai căzut și Petre peste el. Bă, n-a fost de faul. Ioana ca până. Mă, îți credeam să sare pe ăștia, sare pe ăștia, bă, copiii. Nu poți să te pleci! Iuli! Nu, ia uite-te. Nu știu, cred că am vrut să-i dea umăr. Zice, bă, plecat, bum, s-a dus trădamță. Era în bijule? Era în s-a dus trădamță. Mane, ce-ai făcut afară? De pe poartă! Când a plec, m-a dat-o Florin. Ce poasă lungă! Flori, Flori, Flori! A făcut contract cu luară. Dă-i că mergi. A ieșit în piză. Hai, Petrică! Bă, da, vezi, e o curbă. Mișle, 1-1. Câtă magie! Pentru cine? Dă-i, bă, Dani, ia, bă! Păi strigați-le. Să văd cu ferituri de-alea, te ferești, stările. Când vezi că vine ăla din eu? Păi nu știi cum face Mari? Da. Dani! Lasă, lasă, lasă! Ce vinează ăsta? Îi dai pe media sus. Chiar e pe viteză, da. Dă-te, mă, ești în cadru mic. Bagă Petre picioare să nu-i băgăm. Ia-le spale, nu? Bă, Petrica, tu vrei să te bai pe tine? Hai, George, du-te! E prea groasă bara, băi. Nici pe bară subțire, nu pot. Ce dă Petrica? A, păi așa nu faci. Nu poți, băi, încearcă așa. Așa poți. Să stau și eu așa. Hai. Hai, mă, dă-i. Da, e pe bările alea de la școală. Bă, dracu, tu acolo, tu să dai mingea la mine! Mare e băgată! Îi bagă asta pe tu. Prinde-mă și pe mine, Jeepy! La cur, arată în cur. Arată-l, mă. Arată-l poponet, așa. Pe să strigați! Bă, prost de mamă. Păi nu intră. Nu intră, mă, nu intră. Hai, mai să intrăm. Plecă, mă, de aici! Haide să intrăm!